Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia RAC pentru luna iunie. Numele meu este Camizeia, de la canalul Camizeia, 1001 de tălmăciri. Racii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un RAC. Vom începe cu energiile curente generale ale lunii iunie, să vedem cum vă veți descurca în această perioadă, iar în partea a doua, Camizeia vă întreabă ca de obicei. Sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, Racul dorește să afle scurt și la obiect ce l-așteaptă în luna iunie, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Energia generală, avem 8 de spade, blocajele mentale. Veți avea de-a face cu ele în luna iunie. Ce te blochează mental și nu vezi o rezolvare? Rezolvarea este în fața ta. Va trebui să dai jos de la ochi această legătură, să te dezlegi de aici din neputință și să vezi că în fața ta de fapt nu este niciun blocaj. Totul este în spatele tău, în gândurile tale. Când cineva se consideră poate marginalizat, să poate spune eu nu am control asupra situațiilor din viața mea. Orice doresc să fac, mi se pun piedici. În viața ta nu există nicio piedică. Piedica este mentală pentru că nu vezi rezolvarea. Iar în această lună, Racule, va trebui să găsești o rezolvare într-o situație care ai avut impresia că te blochează. Și de fapt vei deschide ochii. Da? Să vezi care este realitatea. Despre ce este vorba, la fiecare dintre voi va fi altceva. Poate este iubire, poate este loc de muncă, afacere, proiect, cine știe pentru fiecare ce este. Că nu avem cu toții viețile la fel, nu suntem trași la indigo, tu trebuie să înțelegi în ce domeniu al vieții tale se aplică această energie și să urmărești firul poveștii. Doiul de monede în poziție răsturnată, nu ai avut capacitatea să iei o decizie, să iei o hotărâre, să tranșezi o situație și ai avut impresia că tu nu ai control asupra acestei situații. Ori în care e domeniul al vieții tale? Te lași la mâna altora și nu ai control. În relație, te zici că sunt o victimă aici, că eu nu pot să iau nicio hotărâre și că depind de alții. La jobul tău nu ești răsplătit așa cum trebuie, sau poate cauți un loc de muncă și nu ești primit și spui eu n-am ce să fac. Întotdeauna există o rezolvare. Dar pentru că tu nu vezi aceste lucruri, a venit momentul să te confrunți cu tine însuți, cu gândurile tale și să iei controlul asupra unei situații. 4 de monede. N-ai chef să faci acest lucru. Spui, eu nu am control. N-am control și sunt aici și nu văd și sunt blocat și ce se întâmplă cu mine, că nu pot să fac nimic, spune Racu, la începutul lunii. De azi vedem cum se va rezolva această chestiune. Parcă îți vine să abandonezi o treabă aici. Dacă n-am control, abandonez. Nu mai vreau să mai stau în această treabă, nu mai vreau să mai continui, pentru că eu vreau să văd drumul meu, pentru că vreau să am control în viața mea și dacă eu aici sunt ținut ca o victimă, care sunt ținut așa și trebuie să mă duc după cum bate vântul, după alte persoane și după toanele altor persoane și după deciziile altor persoane, păi ce mai fac aici? Ce mai fac în această situație? Va spune Racul. Și va trebui tu să deschizi ochii, să vezi ce ai de făcut în această situație. În ce domeniu al vieții tale este? Scrieți în comentarii. Pentru fiecare va fi altceva. Dar este situația de care tu nu ai control. Cu asta te vei confrunta. Haideți să vedem ce rămâne în urma voastră. Ce dați la spate, ce nu vă mai interesează. Doiul de cupe, iubirea. Iubirile, dar nu neapărat cei care sunteți într-o relație de lungă durată, nu înseamnă acum că vă despărțiți sau ceva. Deci aceste energii se pot interpreta într-un mod diferit în funcție de povestea voastră de viață. Dacă este o iubire nouă, vă dau primul scenariu, da? Deci sunt multe scenarii pe care le văd, pot să stau 7 ore să descriu 3 cărți de tarot, dar vom da energiile generale. Primul scenariu este o iubire nouă, în care dacă cineva nu este decis și tu stai și aștepți și ești la mâna acestei persoane, o dai la spate.
pentru că vrei acțiune, vrei decizie, vrei să știi pe unde mergi și dacă nu știi pe unde mergi, dai la spate persoana pe care ai cunoscut-o. Dacă este vorba despre o relație de mai lungă durată, în care s-au făcut niște promisiuni și vezi că aceste promisiuni totuși te țin blocat, nu o să mai crezi în ele, să spui, lasă-vă, nu mai aștept să faci tu nimic pentru mine, că văd că nu te miști aici. Dar dacă e persoană nouă, relație nouă, probabil că nu o să-ți mai convină să fie aici. Job, iarăși, propunere în care cineva nu iese la înaintare, vei renunța, te vei uita în altă parte, tot ceea ce ți se promite și cealaltă persoană nu se ție de promisiune, nu te mai interesează, probabil. Chiar dacă promisiunile sunt frumoase, dar cât să mai stai să aștepți, cât să mai depinzi de această chestiune. Nebunul răsturnat, promisiuni făcute fără cap și promisiuni făcute aiurea de persoane care nu dovedesc prin fapte ceea ce promit, vei lăsa la spatele tău. Mai vedem în iubire, cineva a pus ochii pe cineva, dar nu este, persoana nu se ridică la așteptările voastre, nu aveți nevoie de ei. Mai vedem un mincinos care v-a promis ceva și care vă veți da seama că nu este ce trebuie. Vedem doiul de bâte în poziție răsturnată. De ce citești camizia cărțile răsturnate? Toate cărțile, ia uite, sunt răsturnate. Și ăștia sunt răsturnați, nebunul e răsturnat, doiul de bâte e răsturnat. De ce? Așa au căzut. Eu amestec acest pachet în ambele direcții. Da? Uite așa le amestec, ca să iasă și drepte și răsturnate. Le amestecăm de 7000 de ori. Dar au ieșit răsturnate, nu înseamnă ceva anume. Pentru că eu văd foarte, foarte mult în cărțile de tarot. Enorm de mult. Citesc numai energiile generale pentru voi, iar aceste cărți răsturnate îmi oferă mie o posibilitate să văd și mai mult. Da? Deci nu vă mai întrebați. Văd comentariile voastre că vai, ai pus cărțile răsturnate. Vă spun în fiecare lună, vorbesc aici ca o moară stricată, de ce le pun așa. Doiul de bâte răsturnat, alături de nebunul răsturnat, cineva care ia niște decizii sau care nu reușește să ia niște decizii, care face promisiuni, doiul de cupe în poziție dreaptă, promisiuni frumoase și drumul pe care o ia este aiurea, nu vă satisface, veți ajunge la concluzia că nu merită. Poate nu este ceva foarte important, poate este doar o promisiune minoră, majoră, de bani, de dragoste, de job, de relație, de casă, poate este vorba de o schimbare în casa voastră care cineva zice, da, da, facem și nu face. Se îndreaptă către voi, va trebui să treceți peste o tristețe temporară, să vă întoarceți la 180 de grade, să treceți peste emoțiile și orgoliile voastre și totul va fi bine, mi se spune. Nu vă mai concentrați pe această chestiune care nu depinde de voi oricum, depinde de cineva imatur, cu promisiuni false, care nu știe pe ce drum merge. Veți privi această situație, o să vă pară rău, pentru că, normal, dacă ați investit emoții acolo sau așteptări, să vă pară rău, dar nu nimic, în spatele vostru vă așteaptă o mare realizare. Nu trebuie decât să vedeți ceea ce este în spatele vostru, într-o direcție opusă. Să aveți o bucurie acolo. Pașul de bâte. Există persoane în viața voastră dinamice, cu care puteți face treabă. Dacă este vorba despre un copil care va greși ceva și de la care aveți niște așteptări, trebuie să încurajați acest copil. Deci cei care aveți de-a face cu copiii voștri, situația este un pic diferită aici. Vă dau un alt scenariu pe care îl văd. Scenariile sunt diferite în funcție de situație. Cei care poate aveți o dezamăgire în legătură cu copilul vostru care ați așteptat să facă o anumită chestie și nu merge acel lucru, lăsați copilul să meargă pe drumul său, pentru că copilul se va reface și veți vedea că mai există și alte oportunități pentru copilul vostru. Dacă nu este vorba despre copilul vostru și este vorba doar despre niște așteptări pe care le aveți de la o anumită persoană, întoarceți-vă în direcția opusă. Mai sunt și alte persoane, și alte joburi, și alte promisiuni. Și veți avea o bucurie. Șasele de bâte în poziție răsturnată, trebuie să călcați în picioare un eșec provizoriu, care veți trece. Nu o să vă pese foarte mult, dar orgoliul vostru este ușor atacat, să zicem așa aici, pentru că ați avut speranțe și nu s-a ținut de cuvânt cineva. Nu-i nimica, o să treceți peste, așa cum v-am spus, treceți apa emoțiilor voastre, iată.
5-ul de bute care se uită la acest, de cupe, nu de bute, se uită la cupele răsturnate, care sunt emoțiile voastre, neîmplinirile, și în spatele vostru sunt împlinirile voastre. Și treceți acest râu al emoțiilor și aici este castelul. Clar, treceți peste orgolii că nu aveți de ce să stați blocați acolo. O înfrângere temporară, după care schimbare de situație pentru rac. Ce se îndreaptă către voi, 2 de monede, veți avea control asupra vieții voastre dacă, virgulă, călcați în picioare această înfrângere temporară, da? Controlul va reveni în mâinile voastre. Este temporar ce se întâmplă pentru că ați avut încredere într-o persoană care nu trebuia. Dacă e vorba despre copii, iată cum copilul se echilibrează, dacă nu este criticat, dacă nu este certat și dacă se înțelege, probabil că a fost o greșeală, copilul se reface. Deci cu copiii este o altă atitudine pe care trebuie să o abordați, trebuie să le dați o nouă speranță, o nouă direcție și ei se vor ridica. E vorba despre iubire. În iubire cineva greșește, trebuie să treceți peste și să refaceți controlul asupra vieții voastre, să luați voi singuri hotărârile și nu să depindeți de alții. Nu spun că se desparte cineva sau așa, dar este posibil să nu mai aveți încredere în cineva care v-a greșit în iubire, pentru că v-ați ținut blocat, treceți peste orgolii și recăpătați, deși în spatele vostru apele sunt ușor tulburi încă. Această neînțelegere încă vă mai afectează puțin, dar cel puțin recăpătați un control asupra vieții voastre prin reorientarea emoțiilor voastre către cele pozitive. 2 de spade, în inima voastră aveți o îndoială, o neîncredere față de cineva, dar nu mai lăsați pe acele persoane să vă dicteze, ci luați voi controlul de data aceasta. Dar asta nu înseamnă că nu-i mai vedeți sau nu înseamnă că acum uitați ce s-a întâmplat. În inima voastră vedeți încă aceste lucruri și o să fiți cu ochii pe cineva. O să-i scrutinați. Foarte mult veți fi cu ochii pe cineva, steaua în poziție răsunată, până când aceste persoane se vor reface în totalitate. Este cineva poate drag la care țineți, care nu puteți renunța foarte ușor și care vă face un impediment aici, pe care veți ține ochii pe această persoană. Dar nu este ceva grav, este ceva care se întâmplă la oricine. Dacă e vorba despre copilul vostru sau familia voastră, voi trebuie să luați hățurile. Trebuie să luați deciziile, da? Să nu vă lăsați la mâna deciziilor altor persoane în această perioadă și persoana respectivă va beneficia după deciziile voastre, nu voi după deciziile lor. Ei trebuie să fie de acord cu voi. Voi trebuie să luați inițiativa pentru că altfel rămâneți blocați. La începutul lunii nu veți ști acest lucru. Veți spune asta că face persoana. O să facă iubitul, o să facă copilul, o să facă șeful, o să facă acel lucru. Și că vedeți că nu-l face și că rămâneți blocați și o să vă întrebați, băi, dar ce fac aici? Luați hățurile în mâinile voastre, da? Că persoana nu este capabilă cu care aveți de face. Și ca să nu evolueze această chestiune, treceți peste un eșec foarte mic și lucrurile revin la normal. Cei care sunteți pe fază, eu vă spun ce trebuie să faceți aici, acum depinde și de voi. Să fiți foarte, foarte atenți la deciziile și promisiunile altor persoane, să-i cercetați, să fiți cu ochii pe ei ca să fiți siguri. Nu toată lumea va greși, dar trebuie atenția voastră să fie un pic mai mare în cine vă puneți încrederea în această perioadă. Pentru că până la sfârșit o să luați voi singuri deciziile, vedem, și o să vă fie bine. În felul acesta îl ajutați și pe cel de lângă voi, prin deciziile voastre. Ce rămâne în temerile voastre? 4 de bâte, stabilitatea. Ați avut aici niște așteptări de la cineva să facă lucru drept, să facă ceea ce trebuie și stabilitatea voastră este ușor clătinată, poate la loc de muncă, poate iubire, poate familie, datorită faptului că persoana în care v-ați pus încredere nu este stabilă în această perioadă, nu prea are mentalul clar, are anumite probleme emoționale, este cam eșuează, ușor așa, dar voi sunteți acolo pe fază ca să țineți lucrurile sub control și iată că stabilitatea voastră nu o să se piardă dacă voi puneți puțină atenție și puțin efort aici. Poate ai nevoie de susținere persoana cealaltă. 8 de cupe în poziție dreaptă, vă este teamă aici că trebuie poate să lăsați ceva în urmă,
Poate că vă doriți o viață mai bună și este momentul să luați o ușoară pauză de la aceste așteptări, da? Vedem pe cineva care își dorește ceva mai bun, își dorește oportunități noi pentru casa, familie sau job, pentru o situație care se cere să fie cu abundență și stabilitate și dintr-o dată aveți așa o mare teamă de unde vin și unde mă duc, că nu mă mai simt stabil aici. Luați o pauză și cântăriți situația și nu vă lăsați la mâna altor persoane ca să vă fie bine. Și avem spânzuratul în poziție dreaptă, cineva zice sunt agățat aici de această persoană și nu pot să mă mișc și nu pot să fac ce vreau cu stabilitatea mea, că depind de alții. Este o teamă a voastră, deja v-am explicat ce trebuie făcut aici. Haideți să vedem care vor fi deciziile finale și abordarea conștientă pe care o va lua racul pentru luna iunie în aceste situații. Dacă vă plac aceste citiri, dragii mei, nu uitați să vă abonați canalului Camizea 1001 Tălmăciri, apăsați pe clopoțel aici mai jos, pentru ca să vadă YouTube-ul că îmi fac și eu datoria. Chiar dacă sunteți abonați la 7000 de canale, este gratis la Camizea, abonați-vă ca să pot veni lună de lună pentru voi. Este un efort foarte mare pentru că trebuie să mă duc să muncesc în altă parte, să fac bani, să pot supraviețui, ca să vin aici pentru voi gratis. De aceea, ajutorul vostru, gestul vostru de apreciere contează foarte mult. Un like, un comentariu mă ajută foarte mult pe mine. Dacă doriți să donați, există butonul pentru donații, mulțumesc de mai jos, dar numai ce dorește. Acest lucru omul nu mai face acum donații, dar există această posibilitate. Dacă doriți citiri personale, m-ați întrebat cum să ajungeți la mine. Vă spun mereu, nu mă căutați după nume, pentru că se fură numele, deci nu știți pe unde ajungeți. Ca să ajungeți la mine, am postat în descrierea videoclipului de mai jos linkul meu direct de Messenger, da? Veniți pe videoclipul meu pe canal, apăsați pe săgeata mai jos, acolo este linkul meu direct și atunci știți că sunt eu. Mai bine lumea mă întreabă de unde știu că ești tu. Păi dacă apeși pe linkul de mai jos de aici, sunt eu. Dacă te duci în alte părți, nu garantez cine este și cum face. Ofer citiri personale cu durate de până la 2 ore, chiar foarte, foarte amănunțite. În funcție de timp, locurile sunt limitate. Hai să vedem. Abordarea conștientă. Trebuie să-mi iasă cărțile într-un anumit fel. De aceea nu le trag pe cele care le vedeți voi așa. Mă întreb, dar de ce n-ai tras cartea aia? Că nu le simt. Trebuie să le simt, trebuie să-mi cadă într-un fel anume. Aveți încredere. Lăsați tălmăcitoarea să-și facă tălmăcirea. Ia uite, asul de bâte. Veți merge înainte, veți trece peste toate blocajele. Abordarea conștientă vă va trimite pe voi înainte, deși intrați în această lună cu blocaj mental pe care trebuie să-l rezolvați voi, pentru că nu vă lăsați la mâna altor persoane, iată cum se deblochează drumul pentru voi. Deci intrați cu blocaj și ieșiți cu o mare energie din această lună. Deblocări de situații, luarea controlului în mâinile voastre. Și mai văd cum voi deblocați un copil, dacă e vorba despre copil aici, acest copil să aibă mai multe oportunități, mai multă libertate. Dar clar, copilul se deblochează. Deci cei care aveți un copil care a trecut peste o nereușită în viața sa se va debloca și foarte multă bucurie veți primi de la acest copil. Trebuie susținut, nu trebuie criticat, trebuie să înghițiți eșecurile acestui copil pentru ca copilul să nu se considere aici criticat sau știu să-i scadă energia, ci trebuie încurajat acest copil și va fi foarte bine. Dacă nu e vorba despre copii, este vorba despre niște atașamente emoționale care așteptările voastre de la acea persoană mai lăsați-le așa mai jos. Adică și ceilalți vor trece printr-o perioadă dificilă, cei de la care aveți așteptări, iar voi nu trebuie să vă pierdeți energia luând asupra voastră eșecurile unei alte persoane. Că nu sunteți, nu este viața voastră. Văd un eșec al unei persoane aici de care voi ziceți, wow, ce mă fac acum? Încurajați persoana, ajutați-i, luați voi singuri deciziile și să vedeți voi ce deblocare frumoasă se va produce. Treiul de bâte, viitorul foarte bun al copiilor voștri dacă îi ajutați să treacă peste un obstacol în luna aceasta. E vorba de iubire, în iubirile noi, aveți grijă cu ce aveți de a face, nu tolerați, gândiți-vă la viitorul vostru, gândiți-vă de cine vă atașați emoțional, pasional, pentru că nu doriți să rămâneți agățați acolo, doriți să aveți un viitor mai bun. Da? Este ok să vă uitați un pic mai departe în viitorul vostru, să vedeți, este această persoană de încredere.
Mai vedem la locurile de muncă, aici, iarăși pe viitorul vostru, dacă aveți niște blocaje, aveți răbdare, pentru că lucrurile se vor schimba, pe locul de muncă veți primi oportunități, mai ales dacă aveți prieteni sau familie care vă pot ajuta. Deci văd pe locurile de muncă un ajutor pe care îl primiți de la o persoană dragă acolo. Poate să fie o persoană dragă, să fie un coleg, să fie un șef, cineva care te are foarte, foarte mult la suflet, te ajută la locul de muncă, pe termen lung să găsești o oportunitate unde să-ți fie bine. Dacă este o iubire în care ești de multă vreme și nu mai ai încredere în partenerul tău, iartă, ia singur deciziile și pic cu ochii pe partenerul tău, pentru că se pare că nu vă despărțiți dacă e de lungă durată. Dacă abia l-ai cunoscut și n-ai încredere, treci peste. Nu rămâne blocat acolo. Oricum, văd pentru voi, deciziile pe care le veți lua vor fi de suflet, persoanele care vă sunt dragi vor rămâne pe termen lung pentru voi sau voi veți rămâne și veți primi un ajutor de la o persoană dragă pe termen lung. Foarte frumos. Racii. Camizeia se transformă din tarotistă în mentalistă, în tălmăcirea metafizică. Ești creatorul propriei tale realități sau ești la mâna destinului. Și omul adesea spune, eu sunt la mâna destinului pentru că dacă eram eu creator, nu eram fraier să-mi creez o astfel de viață dificilă. Cu adevărat ești creator. Astăzi vom vorbi despre zona crepusculară, a 5-a dimensiune. Chiar dacă nu știi despre ce e vorba, rămâi și ascultă câteva cuvinte. Pentru că în această perioadă este pericol. Eu am să vă spun doar câte ceva despre ce eu simt, nu iau din alte părți aceste informații, le iau din experiența mea și din procesele mele de comunicare cu energiile. Vă spun, este mare pericol acum ce se întâmplă, datorită foarte multe, cum se spune? Și nu faceți mișto de limba mea română, că vorbesc foarte bine. Văd comentariile voastre răutăcioase. Vorbesc foarte bine, dar în stare de transă creez cuvinte noi și sunt creatoare de cuvinte. Deci, în energiile curente, prin aceste practici, care sunt foarte multe acum, omul este confuz, hipnoză, terapie de nu știu care, nici nu mai spun acum numele acestor terapii, că mi se încălcește limba, meditații, ritualuri, portaluri și tot ce se practică, practicile spirituale moderne, este mult prea mult pentru om, da? Și pentru ca omul să reușească să mai înțeleagă ce se întâmplă. Și foarte mulți dintre voi care mai citiți, mai vedeți, mai auziți sau chiar treceți prin aceste lucruri, intrați în dimensiunea 5-a. Și dacă nu știți despre ce este vorba, este acea dimensiune a viselor noastre, în care sunt conectat emoțional cu cineva, în care știu că este ceva mai mult viața mea, în care mă interesează să văd ce este acolo. Acolo se creează visul nostru și ni se promite prin foarte multe practici spirituale, moderne, ni se promite că visul nostru pe care îl creăm acolo devine realitate pe pământ. Este logic acest lucru, da? Este adevărat că visul nostru devine realitate. Dar ca să înțelegem cum se produce acest lucru, trebuie să ne uităm la realitatea noastră. Și dacă nu-mi place ce se întâmplă aici și mă duc și creez un vis acum, în care am iubire, am bani, sunt așa, vine cineva, oamenii acum își creează visul așa, să vină cineva să-mi rezolve problemele. Să apară cineva cu bani, cu iubire, cu job, să-mi dea, să aibă, să facă, să dreagă și eu ca să fiu aici și să beneficiez de aceste lucruri. Și nu apare ajutorul, nu apare schimbarea. Și în viața noastră se apar mai multe dificultăți și omul nu înțelege, băi, am fost la o meditație, am fost la un ritual, spune omul, și mamă, ce bine m-am simțit acolo și acum am stat și am așteptat și fac aceste exerciții de repet aici, afirmații, nu știu ce, dar în viața mea nu se întâmplă nimic diferit. Și se întâmplă, domne, să-mi spună Camizeia. Păi că o să spunem astăzi ce se întâmplă. Deci a 5-a dimensiune este adevărată. S-au deschis aceste portale. Nu trebuie să mergi la cursuri de specializare de 5D, ci trebuie doar mental să înțelegi ce se întâmplă cu tine.
Cine știe ce te învață acolo? Dacă reușești să manifesti ceva și visul tău devine realitate, bravo ție, înseamnă că ai făcut un lucru corect. Pentru că oricum visul tău devine realitate, dar depinde care vis devine realitate. Și ca să înțelegi care vis devine realitate, uite-te în viața ta. Acum, în acest moment, în ce relație ești, la ce job ești, câți bani ai, cum stai cu sănătatea și așa mai departe. Și analizează această lume, nu pe cea fictivă. În a cincea dimensiune, că este ușor să mergem acolo, că ne este bine ce se întâmplă acolo. Am iubire, am bogăție, am așa și pe pământ n-am nimica. Care-i treaba? Și fac aceste exerciții de luni de zile, am 7 ani, 7 diplome de hipnoză am. Dar nu reușesc, frate. Se mai duce omul la cineva care îi garantează, bă, vină încoace că te pun eu într-un ritual de ăsta așa meditativ, cuantic și nu știu ce, și acum tot ce face acolo se manifestă pe pământ. Și omul crede și nu manifestă nimic. Și zice, bă, dar ce se întâmplă? De ce nu manifest? Și intră în depresie și intră în stări de anxietate și nu mai știe ce se întâmplă. Manifesti automat ce este în a cincea dimensiune, numai că tu, când te duci acolo, nu mai reușești să vezi. Și te pierzi și te blochezi prin cărări necunoscute ale mentalului tău, deși lumea zice că e maestră acum de 5D și de zonă crepusculară, o nu știu de care, cuantică, și omul se pierde. Că nu avem capacitatea să înțelegem, este pericol în această lună, în 5D, vină cu picioarele pe pământ, ai încredere ce spune Camizea, lasă 5D-ul în luna iunie cel puțin, pentru că ce se întâmplă acolo este foc. Este focul acesta care te trage. Căldura, pasiunea, te trage acolo. Este pasional ce se întâmplă în a cincea dimensiune. Îți dă acest vibe de wow, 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 wow și am venit pe pământ și diferența este atât de mare încât pe pământ nu mai vreau să fiu aici, nu mai vreau să mai funcționez. Nu mai mă înțeleg cu nimeni, intru în depresie, vai de mine ce se întâmplă cu mine, mă duc înapoi în a cincea dimensiune, mamă, cum sunt aici și vin pe pământ și pierd și pierd și pierd și mă trezesc într-o zi, voi, ce sunt o victimă, să vină cineva să mă salveze, că nu mai pot. Ești din a cincea dimensiune luna iunie și vină pe pământ, stai aici pe pământ, trebuie să te mai conectezi cu realitatea tridimensională ca să echilibrezi energia. Vedem ce ne spune mintea superioară care ne ghidează în permanență, îți scade registrul akashic. Legătura ta cu divinitatea. Ți-am spus să vii pe pământ. Asta nu înseamnă că pierzi legătura. Legătura se va face mai puternică. Dar tu trebuie să te echilibrezi ca această minte universală să-ți poată comunicație. Dacă tu ești prins în a cincea dimensiune și e novelă acolo, e telenovelă, ne place, e dramă, e foarte multă pasiune și așa mai departe, nu-ți poate comunica mintea superioară, pentru că tu ești în această zonă crepusculară în care visezi așa și ești dus cu pluta. Și mintea superioară vrea să spună, eu sunt aici să te ghidez ca să ai o viață mai bună, dar nu puțin cu picioarele pe pământ. Conectează-te puțin cu realitatea și fă o legătură puțin mai mult cu persoana care ai devenit pe acest pământ. Da? Și eu te voi ghida, spune mintea superioară, nu-ți vei pierde. Relația ta cu divinul nu se va pierde. Dar trebuie să se mai regleze puțin energiile. Scade cartea cunoașterii pe mentalul tău și ne cade patrul de monede, care a mai căzut și la alte zodii. Deasupra capului, la piept și sub picioare este realitatea în care trăiești. Și bineînțeles că energia este conectată cu divinul, dar ceea ce vine și se transformă pe pământ este ceea ce tu vezi. Și dacă nu vezi în viața ta ceea ce este în visul tău, înseamnă că bâșbâi și ești blocat și ești pe căi greșite. Atunci ce trebuie să faci ca să te echilibrezi, trebuie să vii cu picioarele pe pământ. Vino cu picioarele pe pământ, că nu-ți vei pierde ghidarea, se spune. Și avem soarele. Este luna și soarele, una peste alta. Când te uiți pe cerul planetei și vezi luna și soarele pe același cer, se va produce pentru tine un echilibru. Ați văzut cum luna și soarele uneori, seara la apus sau dimineața la răsărit, în timpul zilei este mai greu să vedem din cauza luminii, dar la aceste răsărit sau apus se vede și soarele, se vede și luna.
Uitați-vă pe cerul planetei și când veți vedea cele două astre pe același cer, veniți cu picioarele pe pământ și ghizii spirituali vă vor accesa în acea zi, în acea noapte și veți primi informații foarte bune. Țineți minte aceste lucruri. Se va face lumină, dar trebuie să fiți cu picioarele pe pământ și să spuneți ghizilor spirituali: eu vreau să fiu atent la realitatea din viața mea. Ajutați-mă să văd aici calea. Și ghizii spirituali te vor ajuta. Îți cade cartea cunoașterii. Tu care ești blindat cu energia pământească, energia acestor monede este energia pământească. Banii, proprietățile, relațiile adevărate care sunt în viața mea sunt cu ochii pe ele și iată că vine soarele și face lumină. Soarele care vine peste lună. Luna și soarele pe același cer, primești informațiile care ai nevoie pentru a manifesta în viața ta. Și te vei trezi a doua zi de dimineață și vei ști ce ai de făcut și vei spune: mă, dar ideea asta n-am avut-o, n-am văzut-o. De unde vine? Stai cu picioarele pe pământ și aplică aici pe pământ ceea ce vezi acolo. Mai departe. Inima. Emoționalul tău, unde este? Este în energie fictivă, crepusculară, unde dragostea este atât de mare, sau vii cu picioarele pe pământ și vezi aici ce se întâmplă pe pământ? Ia să vedem. Unde este inima ta? Este pe pământ. Inima ta, ai copacul vieții, neamul tău, persoanele din viața ta. Neam de sânge sau neam prin alianță, soț, socrii, ce știe, prin alianță. Oamenii din viața ta sunt cei de care tu ești legat. Dacă ai fictiv în imaginația ta o persoană pe care o iubești, cu care faci amor, la care te gândești, pe care te uiți în telefon toată ziua așa, și acea persoană nu este în viața ta, înseamnă că ești prins într-o capcană. Ți se spune: uite-te la cine este în viața ta, în carne și oase. Acolo este emoția și inima ta. Și dacă acorzi emoție și acorzi atenție persoanelor reale din viața ta, și dacă nu-ți convine anumite persoane, n-ai ce să faci aici, că trebuie să le acorzi atenție. Că sunt mulți care spun nu, sunt oameni care sunt căsătoriți și nu doresc să se uite la cine au în viața lor și să uită când zice: în 5D am un iubit acolo care vine și mă salvează și ce-mi face iubitul acela și nu mai vine. Întoarce-te pe pământ și te la cine este în viața ta. Apoi, dar nu-mi convine aici, că nu aparțin, nu sunt. Luna iunie, uită-te la cine este real în viața ta și rezolvă-ți problemele emoționale întâi cu aceste persoane ca să poți crea ceva nou. Sau poate să se redreseze aceste persoane să se schimbe, că nu ai control asupra lor, dar ai control asupra ta. Acordă atenție persoanelor care sunt reale în viața ta și vei construi ceva cu ei. Construiește. Tu trebuie să construiești cu cei care sunt reali, fie că îți plac, fie că nu-ți plac, fie că sunt pe placul tău sau nu. Acolo construiești. Aici pe pământ construiești. Ne arată cărțile de tarot. În a cincea dimensiune construiești și acolo, dar unde este focusul tău? Pe pământ. Ce pot eu să fac cu persoanele pe care le am în viața mea pentru ca să am o viață mai bună? Păi nu vreau aici. Vreau să vină cineva să mă salveze. Să facă cineva ceva, să facă o vrajă, să facă ceva. Tarotul spune: fă tu aici cu cei care sunt în viața ta și să vezi atunci cum se va schimba situația. Și balanța, iată, se va echilibra, un echilibru dintre tine și cineva emoțional. Trebuie să accepti pe această persoană ca să-și schimbe atitudinea. Foarte frumos și foarte puternic mesajul din inima ta. Nu mai bâșbâi că nu accepti pe cine este în viața ta și că îți dorești să vină iubirea. Uită-te la cine este. Este greu să ne întoarcem în 3D. Este greu după ce s-au deschis portalele acestea emoționale și mentale cu zonele crepusculare în care pătrundem din ce în ce mai mult, ne rătăcim acolo. Și nu mai știm să ne întoarcem, să ne creăm o viață pe acest pământ. Vino în luna iunie cu picioarele pe pământ. Este vorba despre copacul vieții, oamenii care sunt în viața ta, iată ce frumos cu ei construiești aici. Dar tu ce faci? Construiești sau nu cu cei care sunt în viața ta? Construiește cu ei. Și iată, ni se arată o balanță care prin emoțiile tale tu influențezi acțiunile celui de lângă tine.
Este foarte, foarte puternic acest mesaj. Prin emoțiile tale influențezi acțiunile celui de lângă tine. Dacă ești la un loc de muncă, să spunem, sau într-o familie, dacă ești tratat într-un mod necorespunzător și naște în inima ta resentimentul, ura, gelozia și nu mai vrei să fii acolo și te duci în zona crepusculară unde ești fericit cu cineva și lucrurile nu se schimbă în viața ta, coboară pe pământ, acordă iertare, înțelegere persoanelor care nu sunt ce trebuie lângă tine și acțiunile lor se vor schimba. Și probabil că în viitor, poate, de ce nu, ei vor dispărea din viața ta să facă loc acelei persoane pe care tu o creezi în a cincea dimensiune. Dar ceea ce tu creezi în a cincea dimensiune nu este garantat că vine mâine și se manifestă pe pământ dacă tu nu ții cont de ce se întâmplă aici. Este o negociere între cele două lumi, fraților. E complicat și este foarte greu să înțelegeți aceste lucruri, dar eu vi le spun. Bineînțeles că lucrurile trebuie analizate pentru fiecare în parte ca să găsim o rezolvare la situația voastră. Dacă înțelegeți aceste învățături, lăsați în comentarii. Că sunt oameni care poate nu înțeleg. Și nu este obligatoriu acum, fraților, să faceți ce vă spun aici. Dar mie îmi place să vorbesc. Cred că v-ați prins că îmi place. Și îmi place să vă spun ce văd. Din nebunia mea, așa. Ia să vedem. Înțelegeți despre ce e vorba. Ce ne spun ghizii spirituali. Racii. Ghizii spirituali. Wow. Muntele Hermitului. În vârful muntelui este lumina. Sunteți călăuziți. Dar trebuie să mergeți singur pe muntele Hermitului. Hermitul merge singur și îl călăuzește. Mentalul superior îl călăuzesc ghizii spirituali. Iată că tu nu depinzi de alte persoane. Legătura ta cu divinul se produce prin tine. Poți să faci practici ale epocii moderne, meditație, ritual, ce știi ce mai vrăji de-astea moderne, acum se numesc, nu mai se numesc vrăji, se numesc curățiri energetice, cuantice, bla bla bla-uri de-astea vrăjești. Drumul tău către iluminare este în tine, în interiorul tău, în singurătate. Atunci îți comunică ghizii spirituali. Mai sunt acum cărți de-astea care trage ceva, îngerul spune nu știu ce, într-o carte. Nu poate spune, dar ce spune îngerul prin tine? Când închizi ochii și când nu mai te uiți la nimic și la nimeni în viața ta și te uiți în interiorul tău, ce spune îngerul care vine pe acolo? Ia întreabă-ți îngerul, că îți va răspunde. Dar cum o să răspundă? Îl aud? Nu-l auzi. Îți va răspunde telepatic, te va îndemna, te va ajuta să iei deciziile și nu vei ști că este îngerul tău opozitor. Vei spune că ești tu mare șmecher și că ți-ai dat tu seama de anumite lucruri, dar te ghidează îngerii tăi pozitori, telepatic. Ca de cupa de iubire, ai foarte mult de oferit, îți spun ghizii tăi spirituali, mergi pe acest drum singur și din lumina ta oferi. Tu ești cel care oferi și vei primi lumină și îndrumare divină. Dar nu trebuie să aștepți de la alții. Deschide tu singur acest portal al dărniciei. Și material și emoțional, ghizii tăi spirituale spun, tu ai din plin ceva. Ce faci cu ceea ce ai din plin? Păi n-au nimic, zice omul, ce eu n-am. Să-mi dea universul bogăție ca să dau la alții. Nu trebuie să-ți dea nimic universul. Din ceea ce tu ai în momentul acesta, oferă. Dacă ai 5 lei în buzunar, oferă 1 leu, 50 de bani. Dacă ai numai dezamăgiri emoționale în viața ta, oferă tu iubire. Păi cum n-am cu ce? Vreau să ofer iubirea și ăla nu o vrea. Naște iubirea în inima ta și oferă acelor entități, acelor suflete care o vor primi. Unui necunoscut pe stradă, unui om amărât, unei plante. Și o plantă este un suflet, unui animal. Câtă iubire oferi unui animal? Oferă iubirea. Trebuie să oferi și material și emoțional, ni se spune, atât cât poți, atât cât ai și din ce oferi mai mult, de atât tu vei primi mai mult și de atât tu vei evolua mai mult. Dar aceste lucruri trebuie să pornească din tine. Ghidul spiritual te va îndemna și va spune, ia uite, am văzut, de exemplu, o floare ofilită, mă duc și pun apă la această floare. Sau pentru că este o vietate. Sau poate, știu, vezi un om care nu își permite ceva sau nu are. Ajută cu ceva foarte, foarte puțin pe acel om. Sau cu un sfat.
sau cu o chestiune. De multe ori vedem poate oameni care sunt mai nevoiași așa și trecem pe lângă ei, nu ne pasă. Tu vei vedea și vei ști pe ce trebuie să ajuți, dar și emoțional, că nu trebuie să ai bani ca să ajuți emoțional. Un gând, o vorbă frumoasă, fă un compliment. Știți cum veți fi ghidați de către ghizii voștri spirituali? Ei nu pot să vă ghideze dacă voi nu deschideți aceste canale ale dărniciei. Deschide canalele dărniciei din inima și din mentalul tău și ghizii spirituali pe acolo vor pătrunde și îți vor arăta calea spre belșug și spre iubire. Iată ce frumos avem pentru voi muntele înțelepciunii. În vârful lui este lumina pe care mergi singur pe acest munte. Trebuie să te cațeri singur, că nu te duce nimeni de mână. Și aici se află în inima ta o mare comoară din care tu poți da emoții și în visteria ta, aici, în buzunarul tău și în portofelul tău se află ceva care poți oferi o monedă cât de mică cuiva. Un dar emoțional și unul material. Dar cu toată inima să nu te intereseze ce face acea persoană cu ceea ce primește. Tu dă din toată inima atunci când dai. Dacă nu ai, nu poți să dai. Dar când vei avea, vei da. Și ghizii spirituali vor veni pentru că aceste canale se deschid. Și ei îți pot accesa subconștientul și te vor ghida spre abundență și spre iubire. Aceasta a fost tălmăcirea. Dacă v-a plăcut, lăsați-mi un comentariu. Vă mulțumesc frumos. La revedere!